Ok, cât e? 8 km, 2 lapuri las. Clasa super, motorcycles. AP super. Nu, Uh, pe motorcycles, bă. of. Okay. Custom vehicle on. Ok. Ia să vedem ce mi-au. Așa, da. Așa mai vii de acasă. Să vedem ce să-mi iau. Deja o mașină faină. Faza e că nu știu acum care e mai bună. Eu cred că asta e mai bună ca asta. Sau? Ah, Asta sau asta? Asta sau asta? Una. eu iau pe asta. Dacă și de stand, asta cred că e cea mai bună. Bă, eu nu știu dacă asta e cea mai bună, dar o să fie ok, cred că. Nu știu, poate să fie ok, poate să fie prost, nu știu. Poate, poate. O Bugatti. Bugatti mă face, nu ce zice. Ce să? Mai Bă, ai cred că ceva de asta zis? era o cursă de aia. Ce faci? Trolule. Trolule! E troll, bă. Vrei să mă trolezi? Da. Ha. Hai că avem 2 lapuri, 8 km. Să fac eu o mașină periculoasă, bă, băiatule. Acum Ce să ești din faci joc. tu, mă? Ce să Îmi faci? cumpăr o mașină de abeleaua de militari și ai să vezi. Du-te, mă, NGK, Da. Paule. Bine. Da, care scrie? Hai să dau telefon pe silenzioso. Silenzioso, masito. Ei! N-am văzut asta. Să mor de mor. Wow. Nici tu n-ai văzut-o, adică... Da, mi-aș. Ai văzut pe mine și tu n-ai văzut-o. Bă, nu te-am văzut pe tine. Crezi că stau cu ochii pe tine? Da? Pe mapă? Nu. Da. Am văzut, dar cursa asta e făcută bine, toate direcțiile posibile. Tu ai băgat-o. Da, dar nu știam că e atât de... Mamă, m-am și răsturnat vapul, hai sus! Hai sus de lu... Bine, mai bine dau un respawn, că totul e mai ca lume. Va, pula mea. Câte locuri ai băgat? Lepuri. Două, parcă. Câte? Două. Rapetul lui Dumnezeu. Hai, știi, hai. Ioi, că se spatele tău, ioi, ioi. Ioi, știi, ioi, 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 știi. Dă-te sus. Tu mi-ai dat direct curbă și te-ai dus în pulă. Vede că nu știi să conduci. E cum trebuie. Da, bă, că știi. Ai șmecheră. Da, că știi tu. Bă, hai că acolo pe priorul conduc în prostie, mai mult. Dar pe cursă nu vezi că conduc mai bine. Da. Când am cursa în față e mai fain, așa. Mă concentrez mai tare. Da.
Hai că va vine a doilea lap. Mamă, dar tu ai rămas în spate un pic cam rău. Iar te-ai lovit. Bă, cam suntem concentrați de nu mai vorbim unul cu altul, nimica. Vezi, poate iar te bagi acolo în ăla. Da, și Te-ai băgat? Bă, dar tu nu mai frână deloc, bă, nu mai kickdown-uri ai, hai? probabil. Posibil. Au făcut parapeții mătii, hai că am făcut Opel accident. Da, nu-i problemă, recuperăm. Hai să dăm drumul. Aoleu. Bă, dar am recuperat destul de mult. Corect, iar te-ai mărligat în ceva. Aoleu. Toată Da. cursa. Toată cursa te-ai îmbărligat. Păi dacă oricum nu mai ai șanse, adică de ce să faci? Bă, oricum cursa ai îmbărligat-o, dar și tu te îmbărlici. Adică, na. Că aici concurez singur. Nu-i corect, tu ai hack. Ce hack? Tu ai hack. N-am niciun hack, ai. Așa, cursa ai ales ca gândurile tale. Bă, dar sau- tu crezi că eu știu ce curse iau? Eu am luat acolo. Da. Bine făcut să asta o să... Stai așa puțin. Stai la ce... Ce bă, te-ai oprit pe loc? Te-ai oprit pe loc. S-o da bătut. Da, mă, Așa că m-am uitat cum pe zic. telefon. Dar de ce te-ai uitat pe telefon? Că-s șmech. Hai cu DNF-ul, hai. Hai așa că-ți dau DNF cu spatele. Mamă, ce posibil. Hai că e ok. Am ratat. Hai. Dar nu vezi că îți dai DNF. Nu ți. Așa, stai așa un pic. 13.000 am luat. Bine, boss. Bine, boss, în spart rău. Ia uite cine a câștigat. Yes, sir. După era și timpul să câștigi și totodată, nu? Adică ți-am dat durere de cap. Păi, nu că, păi, da, a doua cursă, bă, i-ai dat left, ce ai făcut? Băi, mă duc, eu ți-am zis. Nu mi-ai zis. Mă duc până la lui Santos. Până la Los Santos, Custom. De ce, bă, păi, noi suntem în playlist.
Da, bă, cam mi-aș gura ta. Ce? Noi eram în timpul playlistului Ce playlist? de 15 curse. No, what the fuck? N-aveam Hai, niciun intră. playlist. Ba da, e playlistul. Hai, mai intră să mai bagăm încă 2 curse, să termine episod. Nu, mă, ce episod să termin, mă? Păi eu filmez acum, a doilea episod. Astăzi, de GTA. Păi... Păi, mamă, ce e aici în oraș să-mi bag pula. Intră. Îs Bitcoin-uri împrăștiate peste tot. Nu, lasă. Lasă Da, mă, Bitcoin. da. Facem altă dată, partea a doua. Boule, noi suntem în timpul filmării, cursa care am făcut-o acum era în partea a doua. Îți bagi joc de mine. Tu îți bați joc de mine în momentul ăsta. Păi nu ești normal. Ah. Mă Hai, pui mai- să... 2 curse, terminăm episodul și apoi după aia să editez playlist-ul, să dau cursele astea apară. Ia, ce mi-ai făcut, știi, bag. Bă, nu pot să iau și altă mașină. Hai că acum o să luăm o altă mașină, my friend. Da, și eu am luat. Sper să fie ales o alegere bună. Da, eu sper să nu fie o alegere bună. Eu sper să fie o alegere chiar foarte bună. Eu sper să taci din gură. Eu sper să mă suci de pulă. Hai mă, dă-i ready, mă, ce-i cu tine? Ești gay? Eu sunt ready. Tu ești ready, tu nu ești gay, a? Pam, pam. Ok, let's go. Să te vedem, my boy. Nu știu mașina asta cum e, dar na, sper să fie ok. Ce mașină ți-ai luat? Una șmecher, Nu te una gândesc. neagră. Aha. Ce te bagi în fața mea, sclavule? Uite ce am pățit din cauza ta. Na, Bă, ăsta ce a explodat? A din pulat, cauza mă și ta. sună Nu-i pic, corect. Mă și suna un pic, dar nu-i problemă. Nu-i problemă. Normal că e problemă, că acum eu Hai să- nu mai am șanse să câștig, frate, știi? Nebunici. Hai că văd că ăștia mi-au scăzut viteza de la mașină, ba pula în gura lor. Nu. Oh, fuck. Hai să vedem. Bă, da, e de joc, bă, frate. Nu se poate cu mașina asta. Ce bă, N-ajung. am o mașină care alunecă mult mai tare ca a ta și tu zici că nu se poate cu mașina ta? Se poate, bă, dar sunt dezamăgit de mașina asta. Asta vreau să spun. Cumpărăți alta. Și îmi cumpăr. Măcar ai tunat-o? Da, A, deci e custom situația la tine. da. Sau e custom-ul făcut de către GTA? E făcut de Benny. Nu. M-am dus, bă, pulă pe mare. Te-ai dus pe Bulan la fel ca în Hall Club. What the fuck? Ce-a fost asta? Un remix? Yeah. Ora mi stai Ian. Amore la quotidiana. Amore la senti ce tutta bag sti notele. cani.
Ar avem al doilea lap? Ai al doilea lap. Ba, nu avem. Mamă, ce mișto e tunelul ăsta. Wow, Galaxy. Toată lumea acum ești în tunel? Da, Ăla colorat? da. Ah. Nu, nu, nu. Tu ai mai făcut astea, nu? Nu. Cum nu, nu? Eu nu am făcut astea, că e numai parcur, mai mult curs, mapele alea de parcur le-am făcut. M-a luat la vorbe și... Nu mai are rost, bă, pentru mine nu mai să există șanse, bă. Îți dau lapuri, așa că... Se poate întâmpla orice. Nu știu. Așa că ne- Nu se poate întâmpla că am dat, Mamă, ce? Ei. Oh, am înțeles. am dat fel de prea opturi. Aia pe ăla. Da, Te concentrează-te și tu un picuț, băiță, că nu e așa greu. Asta nu Păi e o știu cursă că nu-i grea greu. deloc. nu e greu Asta nu e o deloc, cursă- clar. Nu e o cursă grea deloc. E easy rău. E- Hai că s-al doilea lap. Bă, de-abia de acum am lovit o singură dată. Adică stai că tu m-ai lovit. M-ai lovit în cur. Ok. Ah, nu, ha. Redresează-te frumos. Cumva o să... Pula. Hai că am făcut-o și eu de ori. Cred Relații că cu mă ajung. notele. Așa departe, în spatele meu, ca e. Păi, Le-am făcut două accidente și tu... Nu mai ai ajuns deloc. da, clar. Relație cu bagnotele. Mi-e foarte dor de ele. Bam, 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 bara, bam, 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 bam. Uite, runda asta cu al doilea lap a venit clean. Bă, ce zici? Slayer 2 o să fie ca lumea sau o să fie Glen Voodoo, dar Deluxe? Mare. O să fie ca lumea. Și E Voodoo e ca lumea. Da, nu prea place. Voodoo e plin de disuri, Ba, ți-am zis. Voodoo nu contează. Du-te, Ca mă, sound frate, e bă. genial. Bă, nu de genial, că e sound-ul ăla, bla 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 bla. Nu contează. Du-te, frate, înțeleg că e un sound nou, dar prea Ascultă- bâlbâită treaba. Urgențe Ei, și astea, frate. Păi alea care nu-s disuri cu aia, alea le știu, n-au, Glen, lumea asta, Da. știi, Aproape lumea asta. toate e un dis în afară de tiki-taka și astea, dar piesele geniale n-ai cum. Că alea care nu-s disuri, clar, alea Oh. sunt faine, n-am ce zic, și nu-s Nu e același cântate. vibe. Dai pula mea ca o ceauă lumea asta. Deci, Nu mai e să nu-l vibe înțeleg ca cum. pe Slayer, că Slayer e altceva, clar. Slayer, scuză-mă, a fost album de album. Fără da și poate. Părerea mea. A fost album de Păi, album, nu, fără da și părerea la poate. toți, e un clasic, bă, e nu... Da, dar acum vine Slayer 2, nu cred că... Da, și o să rupă și Slayer 2, stai liniștit. Nu, uite, mi se pare că după intro ăla care l-a postat, vorbim SL2. despre Ian. Bă, vorbim despre Ian, dar mi se pare că Ian deja o dă prea mult în voodoo, adică schimbă vibe-ul, schimbă pe butonul cu aia, adică... Bă, să ne o să- facă o combinație dacă vrea, dar nu... La un moment dat o să schimbe vibe, stai liniștit. O să-l schimbe din nou, dar dacă îl face părna iar, n-are rost să-l schimbe pentru ce. Degeaba lirică. Vibe-ul. Toată lumea schimbă la un moment dat, clar, numai na. Uite, Oscar. La Oscar. Ultimul album, Înapoi la viață. da, da.
Magi. Au fost. Mie îmi place mult albumul. Da, da. Bombă rău, cred că pentru mine, cred că e cel mai bun, nu cel mai bun, pentru mine, personal, ăsta a fost cel mai mișto album ăsta. Da. Bă, e mișto albumul, Oh. chiar îmi place, da. Sunt câteva piese care nu le simt, nu am nicio tangență. Păi, sunt piese acolo ce n-am mai văzut în România, zic așa. Da, eu gen înțeleg, cum mă, să- eu te înțeleg, mai zic că, bă, că am ascultat eu albumul, pula mea. Nu, am ajuns la concluzia că unele piese nu mă băibuiește, știi, nu mă sparg. Adică Da. sunt ok, sunt faine, dar nu mă sparg. Ăsta e Atento cum po, sau cum dracu să zic, da? Da. Atento cum po. Bă, l-am spart din prima, frate. După aia, fii atent cum se întâmplă. După ce am ascultat tot albumul, am auzit Atento cum po, care m-a spart rău de tot, intru pe Instagram și nu mă postează Oscar că iese videoclip. Într-o oră. La Atento cum po. Hai să-mi bag pula. Deci eu am ascultat Atento cum po destul de recent, cum ar veni. Da, e mișto piesă. Mie nu mi Aia se... e cea mai- E mișto? Aia cred că e cea mai bună piesă de pe album. Nu știu. Că dacă au făcut milioanele care le are la piesa aia, clar, e cea mai bună piesă de pe album. Nu, numerele nu, dar... Eu cred că cea mai bună piesă de pe album. Îmi dai seama cu Are aia, multe bune. îmi dai seama cu aia că e cea mai bună piesă de pe album din ce cauză, că... Zi... Nu, că mi-a pierdut ideea. Ba, pula lapsusul meu. Nu că are Ah. și... Din cauza că au apărut foarte mult pe For You, pe TikTok, știi, și clar, pe Spotify, pe mediul streaming, clar se vede. Bă, ce Bă, aici pun Ce? 4 lapuri, că uite, că avem 1,7 km. Nu, bă, mai puțin, bă. No, bine, las 3. Cu Și- calculele. Uite, cum ar fi la Ian, tu știi bine că Ian sunt piese pe internet de la Ian care sunt nelansate și ar fi Leakuri. fost piese bune rău dacă le lansa. Da, ADN a fost o piesă, na. În ADN din cauza la beat. Nu, da. A, nu numai din cauza la beat, cât și la versuri, și la refren, știi? Da, bă, e una dintre cele mai bune, gen la concerte toată lumea, bă, doar aia vrea, știi. Mhm. Sunt multe. Bă, cred că cea mai cerută piesă la concertele la Ian, cred că e Bag un Blunt, frate. Adică aia e... E nebagumblat, e, Și nu numai, Pentru și altceva. Mili, da, și Mili și mai multe mult. piese care le regăsești pe Slayer. Sincer, Slayer, mie mi se păru că Slayer a rupt toată industria. Păi, chiar și asta a făcut. Da, Dar la ce să modul, zic, nu că s-o pentru pișa pe că- industrie. Dar nu la modul că s-o pișa pe industrie, știi? Bă, știi care e modul? Dacă Nu te la uiți pe modul ăla. Voodoo, sunt la Fula, Voodoo are pe, cum ar fi, nu știu, pe YouTube, mai multe stream-uri ca multe piese de pe Slayer. Nu doar, bă, Voodoo Da. nu are atât de multe. Adică Ba, ca da. numai pe Păi, Duche, uite, piesele, cred că nu mai te-ai uitat pe- de mult, dar bă, poate numai zic că are mai multe stream-uri și da vizualizări și aprecieri mai mult pe piesele astea, care nu-s diss-uri toate de pe Voodoo. Că în rest, tot albumul Voodoo e a fost o efectiv descărcare. una... Da, o descărcare pe dracu. Nu doar fost o o- descărcare, a fost o încercare de album diss, gen, știi? Numai că n-aveai cum să faci tot albumul diss. Na. bă, da.
tot albumul a fost un disc complet, în afară de 5 piese sau 2, 3 de acolo. Părerea mea. Nu, că așa e, nu e părerea ta, pentru că Eu asta am văzut, știi, și mie mi s-a părut, și de asta am zis că, bă, chiar și când am ascultat tot albumul, am zis, bă, bă, ce fii atent că pula mea cu azi albumul mi se ăsta, pare că nu- Oscar merge la Beach Please House, gen, la Beach Da, Please și House. ea, Dacă, da, și ea. bă, mi se pare foarte, ea nu, la Da, House, cam, adică da, acolo te duci, știu unde am văzut da, story-uri. dar e Story-uri, mișto, da, știu, am văzut, chiar și m-am uitat la un să live. te duci fără text, fără nimic, să-ți dea un beat și să faci un hit, gen, wow. Dar A nu făcut faci, nu faci un și hit, Lica tu Gula simplu a te fost joci. acolo. Uite, Albert Nebunu cu Petre au scos ceva, au făcut ceva mișto acolo. Da, dar bine, că aia nu mă joc, nu chiar neapărat. 100%, bă, hai Eu să mi-aș fi facem dorit treaba. Ian să meargă acolo, că dacă Ian ar fi mers acolo, Păi o să eu cred meargă, că o ar să scoate meargă. ceva mai diferit Nu, decât o să vibe-ul meargă, de au Voodoo. anunțat. Au anunțat Beach Please-ul, că meargă și ea. Pentru că Ian, crede-mă că Ian, O să nu meargă știu, tot, el, o să meargă, deocamdată o să meargă ăștia tineri, știi, care o rup, știi, care o rup în momentul ăsta. bă, faza e că se și așteaptă prea mult de la Ian și e evident, pentru că Eu am zis, bă, frate, bă, nu mă aștept așteptările de sunt la mari ea din prea part. mult. Nu mă aștept prea mult de la ea după albumul Voodoo, da, după albumul Voodoo, pentru că, bă, frate, n-am la ce să mă aștept mai mult. Eu mă aștept la Voodoo să fie adică la Voodoo, la Slayer 2, să O fie o combinație. combinație. O Păi combinație, da, asta frate, crede tot. aia ar fi ok. Asta ce Aia ar fi am, ok, asta m-ar duce gândul, dar nu Păi cred asta că și o să fie. vină. Da, atâta tot că am văzut că Ian au anunțat pe Voodoo, va pula în Voodoo el. Pe Slayer 2 o să avem și niște piese în limba engleză. Două piese, Da, da. cred. Da. Care cred că alea cred că o să fie Dar, mișto, nu știu. nu știu ce. Nu știu. Alea cred că o să fie Glocavelli. destul de mișto. Dar poate să fie și pârnaia, Glocavelli. adică Glocavelli mi se pare, nu știu. Are alea, deja o piesă cu Glocavelli. Da, bă, frate, dacă îi dă drumul, nu știu, eu cred că până la vară sau anul ăsta nu cred că vom avea Slayer 2 așa prea curând. Ne-o da să gustăm din SL2 intro, dar Da. bă, mi s-a părut mișto intro, cum a început intro ăla, dar cum l-a continuat, nu, parcă nu m-a mai satisfăcut din punct de vedere. Dintr-un punct de vedere nu m-a mai satisfăcut. Deci atâta tot că mi-a plăcut intro, m-a spart și apoi au început cu partea de Voodoo, după aia au dat un Slayer, iar au dat un Voodoo, iar Slayer. Nu m-a pupat frumos, știi, dar intro la piesa aia mi-a plăcut mult. La